Boris Pasternak. În tumultoasa și dramatica pe alocuri sa biografie, bineînțeles că iese în relief cazul cu premiul Nobel, care a fost acordat în 1958, însă presat de puterea sovietică, se văzu nevoit să renunțe la el. Astfel că acest grupaj de poeme pe care l-am tradus, l-am și inclus într-o carte editată deja, îl voi începe chiar cu poemul ce poartă titlul Premiul Nobel. Sunt pierdut ca fiara prinsă la strâmtoare, când undeva există oameni, libertate, mă pândesc gonaci, haită lărmuitoare, în lume de-a ieși deja nu se mai poate, codru sumbru iezer, în strâmte cuprinderi, peste potecă bradul ce-a fost doborât, astăzi mi-e tăiată calea pretutindeni, fie ce-o fi să fie, nu-mi pasă, hotărât. Ce fără de legi să fi comis anume? Sunt asasin sau poate pungaș ori derbedeu? Am întuioșat adânc această lume, ce-a plâns peste tărâmul frumos de-n visul meu, însă și acum, când desecriu s-aproape, eu tot mai cred că o să vină vreme bună, când a mișeliei, forțe dezmățate, Duhul bunătății va fi să le răpună. Veneția. Mă trezi până la zori un clinchet, de geam în tremur, ca o melușa de piatră vălurată, umedă, pe ape gri, Veneția plutea. Era tehnit, dar totuși auzi, în somnul țipăt și în potolire, el ca semnul care s-ar curma, mai deranja a cerului boltire. El atârna trident de scorpion, peste gondole în linul liniștit, o femeie poate ofensată, l-o fie rupt în zorile evit, departe, după cheiul bărcelor, din somn realitatea în chipui tot, năștea venețiană de pe țărm, plonja Veneția să treacă în not. Noapte de iarnă. Viscolea pe întregul pământ, jur împrejur de zare, pe masă ardea lumânare, pâlpăind, ardea o lumânare, cum verele, gâzele din roiuri multe, toți pe flacără zboară, fulgii mășcați se împletiră în curte, la rama de geam neclară, pe fornița lipea pe sticla lucioasă, cercuri, săgeți bizare, o lumânare ardea, pâlpăind pe masă, ardea o lumânare, tavanului albiu, umbre tremurate, îi prindeau fața toată, ca brațe și picioare încrucișate, ca răscuce de soartă, cu pocnic rare cădea pe dușumea pereche de pantofiori, când ceara în lacrimi fierbinți picura peste rochia cu flori și tot în bezda înzepezită se pierdea, albă în cenușare, pe masă o lumânare ardea, pâlpâia, ardea o lumânare, din ungher trecea suflu spre lumânare și fiorii fremătau, cum ale unui herovim aripi care, cruceform, se arătau. Întreg februar fusese viscolitor și în continuare pe masă ardea lumânarea, pâlpâitor ardea o lumânare. Improvizație. Din palmă am hrănit claviatura, stol de clape, în croncănire plese de aripă care bate,
stând în vârf de degete, le întinse mâna aproape, mâini sumețite și noaptea se freca de coate. Era beznă și un heleșteu cu apa amară, vălăran unde și păsări din specia te iubesc păreau mai curând să omoare decât să moară țipătoare negre cu clonțul de criță diavolesc. Și era heleșteul și întuneric era, pluteau hârdaie mari cu picărături mezului de noapte, valuri după valuri pe dedesubt întreaga șubrezea, iar păsările tot me lovea cu clonțul în coate și noaptea se clăti sub alzăgazul lui laringe, se părea câtă vreme puiganul nu este hrănit, mamele mai curând vor ucide decât și-ar stinge ruladele în țipăturul lor cât leji hârcăit. La mine acasă jar pe 7 coline adorare, porumbei înfânați putrezit, cealmaua cade de pe soare, să schimb prosopul ar fi nemerit, ud la fundul găleții uitat, bun pe vreo cupolă de-a înfășurat, în urbe glasuri de membrane, răzoare păpuși dolofane, trebuie storul să-l potrăvești, umblă să mișcă în mason posac, ce adormitore să trăiești, să te săruți, ce insomniac. Abia venit de pe drum murdar, orașul înașternut cade acum din stepa fără hotar, primar adia sănătate, deci când nu este determinat, a numerelor negre duhoare, stele, poduri, vagon legănat, hai la culcare.